Ne uitam la Mircea Badea care vorbește despre feminism. Pare că doarme, nu doarme. Așa e el. Așa ceva. Adică, bun, am înțeles, sigur, nu știu, aia, manosfera, orice înseamnă asta, frații tăi, nasol, absolut. Feminismul ăsta, pretențiile, exigențele și tot formatul ăsta care se încearcă a fi întipărit prin propagandă. Totuși, ăsta cum e? Hai să vă arăt. E ceva foarte bun. Stau două doamne de vorbă în mașină. Filme și în mașină. Stau de vorbă. Am un talk show în mașină despre ce trebuie să facă bărbații ca să fie bine pentru femei. În principiu ați observat că și expresia un bărbat adevărat este încărcată de multe responsabilități și însușiri înspre livratul către doamne. Asta e, un bărbat adevărat ar trebui să... Și după aia urmează așa ceva, pe linia punctată, ceva întotdeauna în beneficiu doamnelor, nu în beneficiu lor, al bărbaților. Un bărbat adevărat ar trebui să, nu știu, să aibă grijă de el. Nu, un bărbat adevărat ar trebui să aibă grijă de ea. Ok, bun. Hai să vă arăt ca să nu fac eu un talk show, vă arăt ceva minunat. Mie îmi place cum pare că a descoperit ieri lumea cu totul. Pare că o sta prea mult timp închis în studio la Antena 3 și în sfârșit o dat drumul Voiculescu, l-a lăsat să umble pe stradă și acum cumva o mai vorbi cu niște oameni, o mai aflat niște chestii și e surprins, așa cum adică bărbat adevărat însă. Also, el care este basically Dana Budeanu pe masculin, care Dana Budeanu dă numai sfaturi de genul că fătălăi, că nu știu ce, el nu înțelege care-i, domnule, treaba cu bărbații. Care-i, cum adică? Femeile sunt mult mai satisfăcute sexual în relațiile în care bărbații preiau responsabilități domestice. Și sunt a dracului de simple. Ale dracului de simple, nu a dracului. Ale, că erau responsabilități. Asta era. Bine puteam. Dar nu ne luăm din asta, o mai luăm o dată. Deci cum femeile sunt mult mai satisfăcute sexual dacă bărbații preiau responsabilități? Dar vedeți că au făcut o pauză și s-au gândit puțin. Bă, da, oare de asta nu mai vrea Carmen să... Pentru că nu spăl vasele, oare de asta nu mai facem noi? Nu, mă, n-are cum. No, cred că e pentru că nu mai iese mie șpagatul la fel de bine. Cred că de-aia nu mai vrea Carmen să facem sex. Nu, e ok. We're fine. Cum? Femeile sunt mult mai satisfăcute sexual în relațiile în care bărbații preiau responsabilități domestice. Așa. Și sunt a dracului de simple. Ale dracului. Chestii banale, de genul avem rutina de scosul vaselor din mașina de spălat. Nu trebuie să te preocupi de asta, este treaba mea. Și nu numai lucrurile evidente, cine schimbă cauciucurile sau cine pune benzină în mașină. Mă refer la lucrurile alea din interiorul spațiului pe care femeia le are în cap. Legat de rufe, legat de sortarea iarnă-primăvară. Care sunt niște tâmpenii, dar aia îți ia fucking o săptămână. Cum? Deci... Nu înțeleg ce nu a înțeles. Pare un concept destul de simplu. Bărbatul oricum are niște responsabilități a priori. Adică schimbă cauciucurile, pune benzină în mașină, dar ar fi bine să preia și din responsabilitățile din interior. Adică din gospodării, pe intern, cum ar fi asta cu rutina, că nu e cu rutina, este cu rutina. Ați văzut că se abuzează de termenul ăsta, de cuvântul ăsta. Rutina mea de dimineață, rutina mea nu știu ce, rutina de scosul vaselor din mașina de spălat. Deci nu că spălat vasele. Nu. Cine scoate vasele din mașina de spălat? Și el trebuie să spună mă ocup eu, ca ea să fie satisfăcută sexual. Bă, ce p***i, Doamne, dar ce mândru e că e Bă, e așa de mândru că e așa de Uite-le cât ce mândru-i. Bă, chiar că de asta o sta la măsa acasă până la 40 de ani. Și acum Almira, dar asta îmi place cum a formulat el, că domnule, deci bărbatul are a priori să schimbe cauciucul, să facă, să dreagă. Și acum trebuie să se ocupe și de ce este în interiorul casei. Păi tu unde stai? Tu dormi afară? Tu dormi în magazii lângă cauciucuri? Tu nu mănânci din vasele alea pe care le pune cineva la spălat și după aia le scoate altcineva de la spălat? Tu mănânci cu mâna, îți verși așa borșul din oală direct în gură. Ce faci? Cum adică? Ce râde eu fix acum sortez hainele copilului și sunt în cameră de la 2 și încă n-am terminat tiba de asta. Are scuza că și-a luat niște pumni în cap. Bă, da, pumnii aia în cap îți acoperă un procent de un anumit nivel de Mircea Badea, o depăși nivelul ăla
de dinainte să-și fi luat pumn din cap. Doroftei și Moroșanu a luat pumn din cap, ăsta a luat un pumn. Bă, dar nici nu-i trebuiau mai mulți. La cum a reacționat după acel un pumn, nu cred că avea nevoie și de un al doilea pumn. Hop! Păi ce faci, Mircea? Nu schimbi cauciucurile? Bă, cred că trebuia făcut puțin direcția la mașină. Ceva, nu era mai bine dacă scoteai niște vase din mașina de spălat vase în loc să ții acest pumn? Zic și eu, nu știu. Asta e, ne-am întors acum, este post-pumn. Așa, și sortatul hainelor. Sortatul hainelor de primăvară, iarnă, și durează o săptămână. Ei iau o săptămână să sorteze hainele. Orice ar însemna asta. Dar asta e funny, că el, la emisiuni, absolut tot timpul, este îmbrăcat impecabil. Are cămășile călcate, sacourile frumos, drecu, apretate, căcat. El crede că funcționează cum, ca la Hogwarts, nu? Cum erau spiridușii ăia în subteran și trimiteau totul așa prin podea și apărea mâncarea pe masă. El așa crede că funcționează? El cum crede el că apare în dulap cămașa aia pe care și-o pune pe el, ca mai apoi să meargă la Antena 3? În timp ce el sortează hainele, ea e satisfăcută sexual. Ce, mă? Asta e că e așa de... Se vede așa de tare că au rămas la nivelul ăla de 2005. De ei ceva... Te faci pe prostul. Bă, dar în 2005 era fresh să faci pe prostul. Dar au trecut 20 de ani. Acum să faci pe prostul, e pur și simplu pare că ești prost. Pur și simplu zice, ok, n-ai înțeles. N-ai înțeles și te lauzi în continuare că ce tare ești tu că n-ai înțeles. Bine, ok. Zice, adică nu mă înțelegeți că sunt fan să spele ăla vasele, să, nu știu, cu rufele, să alea, nu știu, să sorteze, să pună în dulapuri. Sunt fan, nu. Dar care este motivul pentru care trebuie să fac asta? Ca ea să fie satisfăcută sexual. Corect, fix asta au zis doamnele, exact. Da, asta, eu rămas exact la fel de când eram noi copii și nu uitam la emisiunea lui, da. Dar cu aceleași postere în cameră, Doamne. Deci sigur că ea va fi satisfăcută dacă ăla face treburile în locul ei. Absolut că va fi satisfăcută, da, cică sexul. Măi, ăsta râde la cuvântul sex. Ăsta sărăcuțul. Copilul de 50 de ani, de cât are, late 50s, el încă râde la cuvântul sex, măi. El lui asta îi se pare, a zis, o zi sexual. Că așa, și mie mi-a zis mămica, la 40 de ani când stăteam cu ea în casă, și mie mi-a zis că dacă mănânc legumele și am grijă și sunt cu minte și dorm la prânz, o să fie satisfăcută cu mine. Bă, da, sexual? Efectiv așa. Doamne, măi. Așa, păpușe, mă duc să scot eu vasele din mașina de spălat vase și ea... Deci, Doamne! Asta mai tare. Bun. Aceleași două doamne, în aceeași mașină, practic, în aceeași discuție, mai spun și următorul lucru. Mai satisfăcute sexual. Ați auzit, gata. În aceeași discuție, aceleași doamne, în aceeași mașină, mai spun asta, fiți atenți că e tare. Ia. În momentul în care știi pe omul ăla și este predictibil, nu mai este niciun factor surprinzător la persoana respectivă și știi fix cum se scarpină un boxer dimineață, unde se așează periuța, sunetele pe care le scoate când se duce la chiuvetă. Se enerveze sau toate astea sunt exacerbate și nu mai ai niciun sentiment de ăla că mamă, ce-abia aștept că știi tot palmaresul. Și în momentul în care se creează în mod voit un soi de spațiu în rutina asta, începi să vezi pe omul respectiv cu alți ochi. Dar cu câtă scârbă vorbește și cu câtă exasperare. Stop. Deci, ați observat? E exasperat. Adică, cum face aia? Știu cum face aia. De m-am plictisit, m-am săturat, dar uite, iar vine, iar face aceleași lucruri, să aștept să ce? Păi da, mă, păi da, mă, efectiv. Normal că e plictisită de tine dacă tu doar vii, te scarpeni în cur la chiloții aia cu urme de frână pe ei
te pui la televizor, crap semințe, ai pata de muștar pe mai eu și nu pui și tu mâna acolo puțin la altceva în afară de dodoș. Normal că dacă nu speli și tu o vasă, nu o să mai aibă chef de tine. La toaletă când merge cine șterge el singur, pare genul de bărbat care la 50 de ani se apleacă și strigă pe cineva ca să o șteargă la fund. Pentru că ne-am obosit să fim într-o relație cu colegi de apartament, nu cu parteneri adevărați care se implică. Asta e, nu, are el impresia, din nou, boala bărbatului care crede că știe ce vrea femeia mai bine decât femeia care îi zice ce vrea. Asta îți zice femeia, bă, eu de la tine îmi doresc acest lucru. Și bărbatul gen, nu, n-are cum. Nu, cred că vrei exact opusul și mai ești și o să râd de tine că ai zis asta. Cred că asta e, that's the way to go. Șirul ăsta de acțiuni îmi dă cele mai mari șanse de succes. Dacă nu o să te ascult deloc și o să fac eu ce cred că e bine și după aia o să dau vina pe tine dacă nu-ți convine. Cred că asta o să fac. Mai degrabă nu-l interesează. Asta e că dacă nu l-ar interesa, n-ar face nici clipul ăsta în mașină în care încearcă el să one-up pe acele femei spunându-le cât de deștept el, că știe mai bine decât ele ce vrea o femeie sau ceva. Sau știe mai bine decât ele că ele vorbesc prostii. Este și exasperată și scârbită și cred că ideea este să introducem o rutină de surprindere. Adică mai creezi și un spațiu, deci sortezi haine, speli vase, rufe, așa, dar între timp ești și misterios și surprinzător pentru că ea, deși este satisfăcută sexual, Măi, dar e analfabet funcțional, măi. Este literalmente analfabet funcțional. Femeia aia zicea că surprinde-mă prin faptul că mai speli și tu un vas. Că the bar is so low, încât tu dacă speli un vas sau dacă iei un vas din mașina de uscat, atunci o să mă surprinzi și o să fie mai fain. Și poate o să am chef să fac sex cu tine. Dar nu, el a înțeles că trebuie să spele rufele și pe lângă asta să mai umble așa prin școală, prin casă sau ceva. Nu știu ce în mintea lui ce ar însemna să-și surprindă femeia. Ăsta îl pupă în fund pe teit, la ce să ne așteptăm de la el. Normal că el e un pârlit. Dar mi se pare funny cum se crede el superior când zice cele mai la nici măcar la prima mână, la mâna 0 take-uri are. El cele mai la mâna 0 take-uri, dar el o dă așa gen. Bă, o zic eu cu femeile. Surprinzător pentru că ea, deși este satisfăcută sexual pentru că ai spălat vasele, rufele, ai sortat în dulap, deși e deja satisfăcută sexual, că așa ne-a spus mai devreme, totuși trebuie să fii și un fel de amant latin. Adică să ai așa un ce aparte. Să fii, deci, surprinzător și misterios. Încă o dată. Băi, deci el o înțeles. Asta e că Băi, ce să-i și faci? El a înțeles, nu-i destul să speli vasele. În capul lui, pe lângă că speli vasele, trebuie să fii și Pepe. Trebuie să fii și Pepe. Asta e. Deci în capul lui, femeile vor un Pepe care în timp ce le cântă numai iubirea, să spele și toate, cu o mână spală vase, cu cealaltă mână spală haine și așa, cu spală pe jos. Poftim. Exact. Foarte bine, mulțumesc. Observați, vă rog, exasperarea și scârba cu care, vă rog. Predictibil, nu mai este niciun factor surprinzător la persoana. În momentul în care știi pe o mână și este predictibil, nu mai este niciun factor surprinzător la persoana respectivă și știi fix cum se scarpină un boxer dimineață, unde se așează periuța, sunetele pe care le scoate când se duce la chiuvetă. Se nerveze sau tot, astea sunt exacerbate și nu mai ai niciun sentiment de ăla că mamă, ce-abia aștept că știi tot palmaresul. Și în momentul în care se creează în mod voit un soi de spațiu în rutina asta, încep să vezi pe omul respectiv cu alți ochi. Exact. Adică zice că fă și tu ceva diferit. Bine. Acum, îți dai seama că ăsta, Mircea Badea, ar putea să uite de 200 de ori la clipul ăsta și să nu-și dea seama că tipa din podcast zice că pe lângă că să faci chestii noi în rutină la modul spălat alea, să poate faci ceva nou. Hot take, dar vă zic încet că e rușine. Poate să faci ceva nou în timpul sexului. Să nu mai stai același mișoneri bășit cum i-ai văzut pe ai tăi când ai dat buzna peste ei într-o noapte că ți era frică că ploua afară și era furtună. Să nu mai faci doar acel missionary bășit și poate să încerci tu ceva nou. Dar ăsta e alt video. Ăsta e alt video în care Mircea Badea își dă seama că poți să faci sex în mai multe moduri.
Confirm că am mai mult chef de sexuț când revin în bucătărie după ce am culcat împreună cu soțul copiii, dar eu adorm, el se ridică din pat și mătură spală pe jos și chiuveta e goală că și-a pus vasele la spălat. Pariu că nici pe tine nu te crede Mircea Badea. Poate își dă seama că poți să faci sex cu lumina stinsă. Cred că el crede că asta este ilegal. Pare că Mircea Badea crede că este ilegal. Să faci sex cu lumina aprinsă, scuze. Eu cred că Mircea Badea crede că este reglementat prin lege că trebuie să faci sex cu lumina stinsă. Băi, common sense. Efectiv, aveți împreună o casă, 2 persoane, nici nu trebuie să fie femeie și bărbat. Aveți 2 persoane o casă. Aveți grijă de casa aia. Aveți o mașină. Aveți grijă de mașină în mod egal. Poate unul pune benzină odată, altul pune cealaltă dată. Sau unul duce odată. Uite, de exemplu, eu și iubita mea aveam o înțelegere. Eu o duc o dată pe an cauciucurile la schimbat, ea aduce cealaltă dată pe an. Și uite, de exemplu, anul trecut, eu am fost în iarnă și acum în primăvară o să meargă ea. Când o să meargă ea, o să o ajut și eu. L-a pus cauciucurile în portbagaj când o să meargă la vulcanizare, cum și ea m-a ajutat și punem împreună cauciucurile în portbagaj, pentru că suntem 2 oameni și avem amândoi mașina aia pe care o folosim amândoi. Ce e așa mare căcat? Sau începem curățenia împreună, începem fiecare din camere opuse, ne întâlnim la mijloc cu curățenia, te împiedici și faci dulce drag. E dat greu. E dat greu lui Mircea Badea. I-ai dat aproape la fel de greu cum i-a dat băiatul ăsta. Bă, nu, deci n-ai cum. Nu ai cum să fii un goofball la fel de mare ca Mircea Badea. Dar pare foarte complicat. Job. Dar mă întreb oare la un punct în acest video și-o dat seama că, de fapt, poate femeile alea totuși oare așa să-mi îmbunătățesc și o relație cu Carmen? Nu, n-are cum. Ăsta de a mulțumi femeia, din ce ne spune dânsa, pare totuși foarte, foarte complicat. Comportă foarte multă muncă și îndatoriri și multe din astea calități de talent chiar, de mult talent, îți dai seama, deci cu o mână speli rufe, cu o mână pui benzină, cu o mână ai mai multe mâini, cu o mână schimbi cauciucuri, cu o mână sortezi rufe și cu alte mâini ești și misterios și surprinzător, pentru că altfel tot știe tot. Băi, am zis la Memo mai devreme că vrea cu o mână să pui rufele și cu cealaltă mână să pui vasele și să-i mai și cânți ca Pepe. Eu am zis la Memo, dar omul meu chiar a zis neironic căcatul ăsta. Doamne, măi, ce personaj. Dar eu vreau mai mult Mircea Badea vorbind despre chestii personale. Că așa cu politica am înțeles. Ăla-i soroșist, ăla-i tefelist. Bun, ne-am lămurit. E ok. Cât să tot remolfăi în fiecare seară, așa. Eu vreau mai multe sfaturi de viață de la Mircea Badea. Eu asta îmi doresc. Ce să aștept să ce? Cred că există totuși o soluție la toate rutinele astea, sau ce sunt ele, că să folosesc și eu cuvinte la modă. Așa cred, din ce văd. Și există o soluție pe care o propun și anume, mergi! Bun, deci n-a zis nimic. Ce fucking loser. Ăsta ar fi la fel ca Andrew Tate dacă n-ar avea chilopții rupți în cur și stomacul lipit de coloană. Bă, nu, efectiv, e Andrew Tate. Doar că a avut noroc de o emisiune cu Teo acum 20 de ani. Vestea bună e că sunteți răzbunați. Mi s-a furat casetofonul din mașină! Ce drăguț! Vai, ce sinistru. Băi, e același om. Este același om ca în 1998, ca cu 30 de ani. Este literalmente același om ca acum 30 de ani. Dacă zicea Teo ceva de sex, ăsta îl rupea, îl termina, efectiv. Îl termina pe Mircea Badea dacă zicea Teo ceva de sex. Mă întrebam ce părere avea Mircea Badea ăsta de Mircea Badea din prezent și cred că Mircea Badea ăsta ar fi crezut că Mircea Badea din prezent e gen tare. Ceea ce este un mega red flag. Dacă în 30 de ani de crescut nu te-ai schimbat deloc, nu. Dacă ești de acord cu cine era aia cu 30 de ani. Bun. Păi și cam
Cam atât ar cam fi pe această seară. Several days later. Ia, domnule, să vedem ce mai zice, că tot vorbeam de ei. Să vedem ce zice în continuare. Eu m-am mai uitat la un video de la Mircea Badea și deci asta o să fie partea a doua. Nu știu dacă e o serie, nu știu ce se întâmplă, dar ne-am mai uitat la un video de la Mircea Badea, tot așa filmat în mașină, tot așa despre femei. Ăsta se cheamă În viață nu poți să ai și iubită și dreptate. Deci n-ai pus pe ecran, arată de pare tocmai l-au desfumat. Are și emisiune la ora 12 noaptea. Și în plus, cred că Voiculescu nu se dă cu cremă hidratantă la cur și îi zgârie nasul, obrajii, fruntea, puțin aici, adică cred că e și chestia asta. Ca să nu fiu desuet, ci contemporan, intru zilnic pe net. Am văzut o postare a unei doamne, Simona Țăranu, o susțin. Dânsa cred că prezintă știri din sport la o televiziune. Și dânsa are o postare pe Instagram, o să vă arăt imediat, în care declară, dânsa nu vorbește, scrie doar pe ecran un text și mai scrie la cuprins, dar nu vorbește. Și e muzică, nu o să vă pun muzica pentru că mai iau ăștia cu drepturile de autor. Hai să vedem. Îmi place că Mircea Badea n-are skill-ul de editare încât să ne arate pe ecran și efectiv o să ne arate așa. O să fie gen... Haideți să vă arăt. Ăsta este video. Ăsta îl vedeți? A, nu. Așa. Ăsta este... Cum țin? Ăsta este videoclipul la care o să... Deci dânsa zice așa. În viață nu poți avea și iubită și dreptate. Vedeți? Scrie pe ecran. Dânsa conduce mașina. Se filmează în timp ce conduce. Și nu zice nimic. Poșeta. Ne arată și poșeta. E important. Întotdeauna e importantă poșeta. Iubesc cum se vede mai tare reflexia caselor ăstora și semnul ăsta de limită de 30 la oră decât ce vrea el să ne arate. Sigur? Și zice, în viață nu poți avea și iubită și dreptate. Și după aia în text zice, am I right? În engleză. Textul... Nu știu ce o să zică, n-am făcut pre-watch. Vreau doar să prezic că iubesc felul în care se opăresc bărbăței la glume bătrânești de tip femeia și bărbatul, doar că despre bărbați de data asta. Dă pe imagine în română, uite, în viață nu poți avea și iubită și dreptate, puncte, puncte. Și textul de jos este în engleză, am I right? E un trend acum în care te filmezi la volan și scrii o înțelepciune de asta de Instagram foarte condensată. El filmându-se la volan, el este cumva antitrend. Pe ecran. Domne, ce se întâmplă? Interesant, în viață nu poți avea și iubită și dreptate. Și m-am gândit inițial, cum adică trebuie să-i dai dreptate ca la nebun iubitei? Adică da. Da, ok, I called it. Ai interpretat gluma ca fiind o glumă despre bărbați, și anume că dacă vrei iubită, taci dracu din gură, că nu ești tu buricul pământului și n-ai tu tot timpul dreptate. S-a opărit pe chestia asta și acum sare de cur în sus, că cum adică, domnule? Că cum adică? Păi da, ce bărbații n-au dreptate, că cum adică? I love it. Da, ce dreptate aici, pentru că altfel iubita și băi, nu mai dai dreptate? Eu plec. Pe care m-am gândit totuși că Nichita Stănescu a avut o poezie. Nichita Stănescu a avut o poezie despre a avea dreptate când ești îndrăgostit. Mă rog, acolo era vorba de îndrăgostit. Deci e în felul următor. Faptul că ești într-o relație doesn't... Înțeleg că asta e gluma pe care o face, dar e o glumă așa de stupidă, că gen, îndrăgostit, nu într-o relație. Înțelegeți diferența. Nichita Stănescu alcoolic, nu contează. El era îndrăgostit de băutură. Ce a scris Nichita Stănescu? Imediat. Cum e să trăiești o viață în umbra lui Gâdea? Cred că e fain, că dacă vrei, ai loc pe frunte să stai la plajă și când te încălzești prea tare, te retragi în păr la umbră. Și cu molima asta citatelor, nu toată lumea trebuie să fie Dan Puric. Eu dau vina pe Dan Negru. Dan Negru a stricat piața, a saturat piața cu mult prea multe citate, o tonă de citate și o tonă de citate date așa, aplicate prost, neînțelese. Zice așa, ferește-te să ai dreptate când ești îndrăgostit. Mai bine să ai umbră, mai bine să ai rază, mai bine să ai lacrimă, mai bine să ai orice altceva. Un om îndrăgostit, când are dreptate, e un om singur. Numai tristețe are dreptate. Tu mai bine să ai bolovani, mai bine să ai vulturi, mai bine să ai albul zăpezii.
Deci cum? Un om îndrăgostit când are dreptate e un om singur. Asta să fi vrut să spună de fapt doamna Simona Țăranu? Acest plonjon în tumultul trăirilor, acest salt în necunoscut și în învolburarea specifică, sentimentală, la asta să se fie referit, oare nu poți să ai și dreptate și iubită? Eu nu înțeleg de ce a văzut postarea acelei femei, s-a dat cu curul de pământ că cum adică să fim într-o relație și eu să n-am dreptate, efectiv s-a opărit ca ultimul copilaș și ca gen contraargument a citit o poezie. E de la genunchiul ăla în cap, nu? Corect. By the way, search box-ul Mircea Badea Somn. Da, acum are sens de ce a adus o poezie în discuție. Pot să înțeleg. Greu, vezi? Analiza asta, nu numai literară, dar și a înțelesurilor, înțelepciunii de Instagram este complicată. Aș fi vrut să-l văd pe Nikita Stănescu în zilele noastre, în epoca lui BRB, în epoca lui... BRB a fost acum 3 epoci, what are you on about? BRB era pe Yahoo Messenger. Câți, să moară Jacksana, dar și în epoca lui Vuitton. În epoca lui Vuitton, a lui Balenciaga și, mă rog, tuturor acestor lucruri specifice acestei perioade. Dar Louis Vuitton și Balenciaga nu știu, dar gen Louis Vuitton are 10 de ani de istorie sau ceva, pare a brand din ăla vechi, gen Gucci. Dai seama, tu te întâlnești cu iubita care vrea și poșetă și dreptate sau cam asta. Și să-i spui, uite, Străfund de ochi, de Nikita Stănescu. Valul venind spre mine a împietrit în aer. O, chiar și tu, iubito, ai rămas într-o deplină nemișcare. Și timpul are febră. O, el mă arde. Secunda este fixă ca o perlă și stropii valului atârnă în aer. Tu, apuc să strig. Tu! Și cuvântul începe să se vadă încet, încet. Ce se întâmplă, men? Ce este acest video? Noapte. Cuvânt din 2 litere. Tu. Animal monstruos, înțelesul s-a oprit și începe să se vadă. What? Nu, eu cred că de la pumnul ăla în cap a schimbat puțin macazul și acum intră un univers paralel în care nu mai are toate țiglele pe casă. Deci au căzut destule țigle încât plouă puternic. Plouă și când nu plouă la el în casă, de la lipsa de țigle de pe casă. Pare că ce e în video nu e tot ce am văzut noi. Pare că s-au întâmplat și chestii dinainte și Instagram, gen postarea aia pe Instagram a fost doar un trigger care l-a făcut pe el să scoată poeziile de la naftalină. Dar e doar vârful icebergului. Pare că lipsește mult context. Privirea asta nostalgică mă face să cred că s-a întâmplat ceva mai mult decât că a văzut el o postare pe Instagram. Ce alea? Cum? Ce s-a întâmplat? Hai să vă mai spun una. Și după aia mă duc. Îmi place mult asta. Uite, luna în câmp. Omul meu citește poezii singur în mașină în mijlocul zilei. What the fuck? Ce s-a întâmplat? Ce ai puțin, Mircea Badea? Mircea Badea, ești ok? Ai nevoie de ajutor? Vrei să-l sunăm pe Gâdea să-ți facă un intervention împreună cu Voiculescu? Vrei să zicem lui Voiculescu să-ți mărească salariul? Ai probleme cu banii? Ai probleme... Ce se întâmplă? Cum am ajuns să ne uităm la un video cu Mircea Badea în mașină în mijlocul zilei? Uite, iese copilul ăsta de la școală. Este aici copilul ăsta care iese de la școală. Și ăsta stă la 3 ziua și citește poezie în mașină. Doamne. Cu mâna stângă ți-am întors spre mine chipul, sub cortul adormiților gutui. Și vezi că nici măcar nu mai citește la mișto, deja au început să-i placă. de-aș putea să-mi rup din ochii tăi privirea, văzduhul serii mi-ar părea căprui. Mi s-ar părea că deslușesc prin crenge zvelți vânători în arcuiții lei din goana calului cum își subție arcul, o, tindeți mâna stângă către ei și stinge tu conturul lor de lemn subțire pe care ramurile l-au aprins.
S-a bâlbâi, băi. Also, throwback la probabil același copil citind poezia asta la grădiniță. Doar că între timp au trecut 50 de ani, dar el este același Mirciulică care este pus să citească o poezie la sărbarea de Crăciun. Suind sub luna în sevă caii repezi ce-au rătăcit cu timpul pe întins. Eu te privesc în ochi și jur să șterg copacii în ochii tăi cu luna mă răsfrâng Dar mai și are ai puțin și putea plânge, uitând măi. să ne strivești în gene, dar chipul ți-l întorn pe brațul stâng. Carmen, primește-mă înapoi, te rog. Promit că nu mai fac șpagatul în somn. Te rog. Îi plânge. L-a lovit. Like și subscribe. Măi, sărac, măi. Doamne, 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 doamne. Asta e got too deep și gen, știi ce? Like și subscribe și hype. Poftă bună, YouTube. Poftă de iubire.